Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip în ceașca de cafea. Avem două variante. Varianta numărul 1 care ne spune: fii tu însuți, nu încerca să semeni cu altcineva, important este să fii mândru sau mândră de tine. Și varianta numărul 2 care ne spune: oamenii cred uneori că este mai sigur să trăiască plângându-se, că este necesar să coopereze cu tristețea și este just să devină complici în propria lor ambuscadă. Fă-ți curaj și ieși din această stare, spuneți că totul va fi bine și pornește spre un viitor sănătos și întreg. Sper că voi v-ați hotărât care variantă vreți să o ascultați, iar eu voi începe cu prima variantă, și anume această ceașcă de cafea. Văd că în viața voastră se întâmplă foarte multe lucruri negative, dar în special pe planul iubirii. Aveți inima, o simțiți ca și cum ar fi distrusă. Se poate întâmpla ca aici persoana care v-a distrus inima, care v-a făcut să plângeți, să fie o persoană cornută, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar nu neapărat, poate să fie și o altă zodie cu ascendent sau o planetă în această zodie. Pe lângă asta, se pare că în acest moment doar plângeți. Inima din voi plânge. O parte, într-adevăr, se poate întâmpla să fi avut parte de o veste neplăcută din partea unei persoane dragi vouă, la care țineați foarte mult. Dar veți depăși toată această situație. Chiar dacă în acest moment poate vă gândiți că iubirea nu o să mai bată la ușa voastră, să știți că o să bată, dar mai durează puțin pentru voi acest aspect, iar va bate într-un moment în care vă așteptați cel mai puțin și nici nu vă veți da seama din prima că persoana respectivă este persoana care vă iubește și pe care voi urmează să o iubiți. De ce? Pentru că poate să se apropie de voi ca fiind un simplu prieten sau o rudă sau o rudă îndepărtată, mă refer, da? Sau o cunoștință, ceva de acest gen. Persoana respectivă poate să aibă inițiala R sau J, poate să fie chiar și un B, și este posibil ca voi să cunoașteți această persoană peste 5 zile, 5 săptămâni sau poate chiar 5 luni de zile. Depinde acum de la caz la caz și de la situație la situație. Văd că primiți foarte curând vești de la o persoană cu inițiala L. Veștile sunt bune, sunt vești mult așteptate sau poate că persoana respectivă chiar vine la voi și așteptați persoana respectivă cu brațele deschise. Dar ideea este că este o bucurie care vine în viața voastră după toată această situație mai neplăcută care are loc acum. Da, văd că faceți și niște drumuri scurte. Poate că plecați într-un oraș vecin, dar nu într-o perioadă foarte îndepărtată. Văd că aveți de făcut inclusiv un drum mai lung. Poate să fie într-adevăr și pentru servici, poate să fie și pentru că vreți să vă deconectați un pic de la toate aceste lucruri care se întâmplă în viața voastră. Da? Și alegeți să plecați poate într-o mică excursie sau poate că vă luați pur și simplu o vacanță, da? O vacanță un pic mai lungă. Aici o parte dintre voi văd că aveți de-a face cu persoane cu inițiala D sau P. Este o persoană care vă așteaptă, dar este genul de persoană care așteaptă vești de la voi, nu prea este genul de persoană care să dea veștile sau să vină spre voi. Este o persoană destul de închisă în sine, este o persoană care mereu așteaptă ceva din partea celor din jur, fără să facă anumiți pași. Din punctul meu de vedere, este o persoană, că pot spune, blocată în energia sa, este o persoană care și-a pus sau și-a impus, mai bine zis, propriile ziduri și nu vrea să depășească sub nicio formă
aceste ziduri nici în stânga, nici în dreapta. În schimb, dacă mergeți voi spre persoana respectivă, da, atunci această persoană vă așteaptă, nimic de spus, doar că cred că este o situație în care voi v-ați cam săturat să faceți voi în permanență primul pas. De ce? Pentru că această persoană cred că v-a greșit destul de mult și v-a făcut chiar să plângeți. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să vă fi supărat într-un moment în care poate erați la o petrecere, poate, nu știu, ați avut o bucurie dintr-o altă parte și cumva această persoană, din cauza egoismului său, din cauza că este o persoană destul de închisă, cumva v-a stricat bucuria respectivă, da? Văd că unele dintre voi vă gândiți la posibilitatea că poate ați rămas însărcinate sau nu, încă nu știți acest lucru și vă tot întrebați dacă într-adevăr ați rămas sau n-ați rămas însărcinate. Altele vă gândiți la o persoană din zodia Pești, dacă vine spre voi, dacă face un pas în plus față de voi, ceva de acest gen. Într-adevăr, persoana respectivă o să vă caute, o să facă un pas spre voi, dar nu este acel pas pe care voi vi-l doriți în acest moment. Mai durează până să facă pasul mult așteptat. Văd că veți participa, nu știu, la o ședință, vă întâlniți cu foarte multe persoane, nu știu, poate că pur și simplu sunt două persoane care vă cheamă la cererea în căsătorie sau să luați și voi parte la bucuria lor. Pentru că, de ce spun acest lucru? Pentru că văd două persoane îndrăgostite. O persoană posibil să aibă inițiala M, cealaltă inițiala A. Și poate să fie vorba despre o cerere în căsătorie, iar voi fiind persoane apropiate celor doi, să vă cheme să participați și voi la bucuria lor. Ideea este că este o întâlnire cu bucurie. Mai văd aici persoane din zodia Gemeni sau care poate sunt printre voi că aveți un frate geamăn, o soră geamănă, ceva de acest gen și treceți printr-un moment de greutate, dar deja ați depășit momentul, deja sunteți la ieșirea din momentul de greutate și vă eliberați de tot ce a fost negativ în viața voastră. Văd o inițială de P, I și E. Poate, nu știu, o parte dintre voi aveți, poate, nu știu, o abreviere a numelui, o poreclă cu aceste litere, Pie, Pia, nu știu, voi știți mai bine decât mine acest lucru, sau nu știu cum puteți voi combina aceste inițiale de P, I și E, dar fiecare dintre voi știe cum le poate combina, dacă îi se potrivesc sau nu. Ideea este că dacă voi sunteți persoana cu aceste inițiale, lăsați tot ce este negativ în urmă. Dacă este o altă persoană cu aceste inițiale, o să discute cu voi și cumva să lăsați toate neînțelegerile în urmă. Un lucru foarte bun și foarte frumos, pentru că văd că chiar dacă au existat anumite neînțelegeri între voi și această persoană sau alte persoane, vă gândiți să le lăsați în urmă, pentru că prietenia sau încrederea unii în alții contează mai mult. Văd că primiți niște vești care cred că au întârziat să apară, iar acum acele vești vor veni, indiferent despre ce veste este vorba. Cred că aici o parte dintre voi ați așteptat poate niște vești de la distanță, poate de la o anumită persoană care poate nu va mai da nicio veste, n-ați mai știut nimic despre persoana respectivă și uite ce să vezi acum, poate din pură întâmplare,
pentru că discutați cu cineva apropiat vouă despre persoana respectivă, aflați vești despre persoana respectivă. Chiar dacă aflați pur și simplu că este bine sau că lucrează la o anumită firmă sau că, nu știu, orice veste pe care o aflați despre persoana respectivă este o veste care vă creează o oarecare bucurie. De ce? Pentru că ați aflat ceva despre persoana respectivă, despre persoana de la care nu mai aveați niciun semn. Văd aici persoane, să știți că chiar dacă sunteți persoane singure, în perioada imediat următoare apare o persoană în viața voastră, o persoană care poate în acest moment o cunoașteți, dar poate nu i-ați dat importanță, poate să fie vorba de o persoană din zodia Berbec, Taur sau Capricorn, dar nu neapărat, poate avea inițiala A sau R, dar la fel nu neapărat. Ideea este că această persoană până în acest moment v-a fost poate un simplu prieten sau o simplă prietenă, însă de acum încolo se întâmplă ceva mai mult de atât. Sau poate, cine știe, în perioada imediat următoare veți cunoaște o altă persoană care să intre în viața voastră, mai ales dacă sunteți o persoană singură. Ca și situații de trio în această etalare trebuie să aveți puțină grijă. De ce? Pentru că e clar că acolo unde sunt situații de trio, lucrurile nu vor merge într-o direcție pozitivă. De ce spun acest lucru? Pentru că vă văd foarte clar alergând, vă văd fugind, vă văd lăsând ceva în urmă, da? Deci acolo situația un pic se schimbă, însă cumva e în defavoarea voastră, nu în favoarea voastră. Drumuri scurte, drumuri pe care le faceți pentru rezolvarea problemelor de zi cu zi, nu văd să faceți ceva măreț. Chiar veți discuta poate cu o anumită persoană, nu știu, poate aveți ceva de rezolvat la instanță, la instituții sau așteptați vești de la o instituție și, într-adevăr, veți primi veștile mult așteptate, doar că nu cred că sunt 100% în favoarea voastră. Cred că mai există acolo ceva care, orică împiedică ca rezolvarea să fie 100% de partea voastră, ori că veți primi vestea, nu știu, că mai trebuie o semnătură ca să se rezolve absolut totul sau ceva de acest gen. Un pic de atenție la o femeie puțin mai robustă și înaltă, pentru că cumva femeia respectivă vă urmărește de la distanță. Însă, din păcate, nu într-un sens pozitiv, ci abia așteaptă E ca și cum din povestea Albă ca zăpada, când mama vitregă stătea și aștepta momentul oportun, da, pentru a veni cu mărul otrăvit. Cam așa este și această persoană în viața voastră. Așa că un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Bun, în rest, situația văd că trece de la negativ la pozitiv. Chiar dacă acum aveți această supărare mare, dar chiar dacă aveți acum această greutate pe inimă, să știți că această greutate va trece curând. Bun, să trecem și la varianta cu numărul 2, această ceașcă. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2. Da, într-adevăr, voi stați puțin mai bine decât cei de la prima variantă. Aici văd inițiala V, mai văd inițiala A, mai văd un 8, un S. Da? Aici, dacă vorbim de o persoană cu inițiala S, posibil ca acest S să întoarcă puțin spatele, în sensul că, nu știu, poate că pentru o perioadă de timp să dispară din viața voastră sau să plece undeva la distanță cu treabă, un pic se detașează de toată această situație care este în jurul vostru în acest moment. Mai văd aici o cerere în căsătorie pentru o parte dintre voi. Dar această cerere în căsătorie nu vine întâmplător. Această cerere în căsătorie cred că vine în urma unei dezamăgiri, unei decepții.
și cumva cred că această persoană care vă face cererea în căsătorie o face doar pentru a se agăța mai mult de voi, în sensul că dacă nu face această cerere în căsătorie, se gândește că vă pierde definitiv și atunci își dorește să schimbe lucrurile, ca lucrurile să fie în favoarea sa, mai ales acolo unde avem două inițiale de A. Adică poate să fie și nume și prenume cu inițiala A, dar poate să fie, poate ambii aveți inițiala A la nume sau la prenume sau pentru o parte dintre voi văd că aveți apartamentul 3 sau apartamentul 8, da? Sau mai văd inițiala, așa cum am spus, AP3 sau 8. Nu știu, voi știți mai bine decât mine fiecare dacă vi se potrivește sau nu aceste inițiale pe care eu le spun. Haideți să vedem altceva ce mai... Chiar dacă această ceașcă de cafea este pentru perioada imediat următoare, aici vă văd pe o parte din voi, adevărat că poate pe o parte mai mică dintre voi, nu pe toți, este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar vă văd undeva la zăpadă, vă văd undeva înconjurați de zăpadă, înconjurați de braz, înconjurați de lucruri frumoase care se petrec în preajma sărbătorilor de Crăciun. Și vă văd cu bucurie. Poate că vă gândiți să mergeți acasă la părinți, poate vă gândiți de sărbători să mergeți la munte, nu știu, ceva de acest gen. Ideea este că indiferent unde vă gândiți să mergeți, este cu bucurie, este sunt vești bune și sunteți... Culmea este că sunteți și persoane foarte apreciate de cei din jurul vostru și acolo unde sunteți, dar și unde intenționați să mergeți. Da? Aveți foarte multe persoane cumva la picioarele voastre, persoane care vă ascultă, persoane care vă admiră, nu neapărat că sunteți un șef sau o șefă, puteți face ceva, nu știu, poate prin intermediul internetului și să fiți admirate. Admirat, da. Mai văd pentru voi cifra 7, poate că la ora 7 aflați anumite vești pozitive sau peste 7 puncte de când vedeți această etalare, care știți că înseamnă 7 minute, 7 ore, 7 zile, da? Sau 7 săptămâni cel mult. Nu merg mai mult de 7 săptămâni, pentru că oricum și la 7 săptămâni este o distanță destul de lungă. Dar ideea este că veștile vin la voi, sunt vești bune și n-ar fi nimic exclus aici ca o persoană care a făcut parte din viața voastră să-și dorească o reîntoarcere. Însă nu se știe dacă voi vă mai doriți această persoană sau nu în viața voastră. De ce? Pentru că văd că această persoană este în stare să vină în genunchi la voi pentru iertarea voastră, doar să îl primiți sau să o primiți înapoi în viața voastră. De ce? Pentru că această persoană nu se simte bine fără voi, simte că nu are prosperitate, că nu are nimic din ceea ce își dorește să aibă de la viață, că nu cumva vă iubește atât de mult încât nu își poate imagina viața fără voi. Este posibil ca această persoană, într-adevăr, să fie o persoană brunetă, cu părul până la umeri și să aibă inițiala MVNL. Da? Deci poate fi orice inițială. Mai văd aici că avem un H, un N, da? Este o persoană care stă la distanță și privește, însă este o persoană destul de credincioasă din ceea ce văd aici, adică nu este acel gen de persoană care să meargă să urle, să spună secrete și așa mai departe. Din contră, este o persoană care poate în această perioadă nu poate să fie alături de voi, dar vă urmărește de la distanță și cumva secretele voastre sunt
bine păstrate de această persoană. Mai văd o persoană cu mustață, la fel, se gândește cu gânduri pozitive înspre voi, dar văd și un bărbat, așa mai cu mușchi, cum se zice, un bărbat care poate merge la sală sau poate are o muncă din asta mai grea, care vă urmărește din umbră. Din păcate, acest bărbat nu are întotdeauna gânduri pozitive înspre voi și nu e neapărat că vine la voi și se ceartă cu voi și așa mai departe, dar cumva e genul de persoane care poate din când în când vă trimite un mesaj care nu-i la locul lui sau poate vă trimite o vorbă care nu-i la locul ei, poate să fie prin intermediul prietenilor aceste vorbe mai negative, poate să fie pur și simplu că vine și vi le spune, dar nu este o ceartă din aceea continuă. Este așa, numai cât să vă atâțe. Nu știu ce înseamnă pentru voi ceva cu im, ceva ce începe cu im, dar acest im nu neapărat că că e la începutul cuvântului, poate să fie la sfârșitul cuvântului, adică să se termine cuvântul sau numele cu m și i, da? Mai văd cifra 3252, poate să fie și vârsta voastră, poate să fie număr de la casă, de la mașină, orice de această natură. Dar sunt cifre pozitive pentru voi, cifre care, dacă cumva este vârsta voastră sau poate numărul de la casă, de la mașină, e ceva ce vă poartă noroc. Deci în această perioadă, pentru voi, lucrurile se schimbă. Unele, n-ar fi nimic exclus aici să fie vorba de faptul că unele persoane intră în viața voastră, alte persoane iasă din viața voastră. Deci este un schimb din acesta. Persoanele care nu mai sunt potrivite pentru voi trebuie să plece, iar persoanele care trebuie să intre în viața voastră, intră în viața voastră, cu bune, cu rele, bineînțeles. Nu toată lumea este perfectă, nu știu de ce aici mai văd ceva, legătura dintre voi și ceva cu haine, nu știu, poate vă doriți să faceți un magazin cu haine, poate sunteți creatori, poate desenați haine și chiar mai văd inițialele YR, IA, da? Poate la voi este un nume, un brand, nu știu, poate să fie ceva de această natură, dar ideea este că acest nume este legat de un bărbat. Poate că acest bărbat vă propune, nu știu, să faceți un magazin de haine, poate vă propune să faceți, nu știu, să desenați, nu știu, voi știți, sau poate că o croitorie, o fabrică care face haine. Nu știu, e ceva în legătură cu hainele aici. Dar v-am spus, nu știu exact pentru fiecare dintre voi ce înseamnă aceste haine. Pe lângă asta mai văd inițiala G. Dar această inițială de G văd că vine cu vești bune înspre voi, chiar dacă voi poate nu ați crezut acest lucru, n-ar fi nimic exclus să fie și o reîntoarcere, această persoană să vă dea niște vești că vrea să se reîntoarcă în viața voastră sau că dacă nu aveți probleme cu această persoană și este la distanță de voi să revină la voi, dar este posibil să se întâmple ceva aici și persoana să mai întârzie puțin, chiar dacă își dorește să vină în zilele următoare. Se poate întâmpla, nu știu, să vă zică că vine pe data de 25, dar să vină pe data de 26 sau de 27, dar se întâmplă o mică întârziere. Sau să vă spună că ajunge la ora 3, dar ajunge la ora 5, nu știu, poate să fie orice de această natură. Și cumva acest lucru pe voi să vă deranjeze, gândindu-vă că nu este o persoană corectă. Problema nu este că nu este o persoană corectă, problema nu este că vrea să vă mintă sau ceva de acest gen, dar apar tot felul de lucruri din acestea care îl fac sau o fac să întârzie. Vă văd și pe voi că faceți 3 drumuri scurte, poate vă gândiți să mergeți la o bancă, să faceți un credit sau, nu știu, ceva de acest gen, însă ideea este că unul dintre drumuri pe care îl faceți, vă gândiți cumva că este ca și cum ar fi drumul vieții voastre. Este un drum pe care îl faceți și la care vă gândiți că este drumul care vouă vă poate schimba viața, drumul care vouă vă poate aduce beneficii, nu știu, ceva de acest gen. Da?
Da, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!